Am ajuns la Arcos Light, la evenimentul Light and Building din Frankfurt. Este producătorul de suflet al Design Radar pe care noi îl propunem și îl recomandăm în toate proiectele noastre, pentru că este un producător foarte bun din punct de vedere calitate, preț, design și latest trends. Haideți să vă prezentăm inovațiile și noutățile pe care le-au adus în această sesiune de Light and Building din Frankfurt. Suntem în prima zonă din acest concept de expo, care se numește Invisible Black. De ce Invisible Black? Pentru că Invisible Black este acea lumină care luminează în jos sau în sus, dar atunci când te uiți la corpul de iluminat, acesta nu se vede luminând. Deci dacă ai un tavan alb și corpurile de iluminat sunt albe, luminează, dar nu se vede nimic pe tavan. Practic, acele spoturi devin invizibile. Vom începe cu tavanul, unde există un spot pe care cred că îl folosim cel mai des în proiect, este Shot Light S. Acest spot luminează pe tot perimetrul acestei insule și, după cum observați și în filmare, nu se vede că luminează. În schimb, ce avem aici în jos este multă lumină. Este insula scăldată perfect în lumină, fără ca tavanul să fie vizibil luminat. Fiind o gamă foarte mare de Invisible Light spots, acestea pot fi mai mici, medii, ieșite. Avem alte tipuri de spoturi care, uitați-vă ce fac. Deci se pot orienta în diverse poziții, pot fi puse înapoi, pot fi puse pe jumate. Practic, fiecare client, sau mai bine zis designer de iluminat, poate să-și găsească unghiul potrivit pentru aceste produse, pentru a crea rezultatul dorit. În varianta cea mai preferată de noi este trimless. Sunt acele spoturi care nu au ramă, care iarăși sunt invisible black pentru că nu se vede lumina și nu au ramă. Neavând ramă, acestea creează un spațiu perfect. Este foarte important să știți că atunci când aveți un spot fără ramă, constructorul vostru trebuie să finiseze foarte bine tavanul pentru ca spotul pus să pară că este crescut din acel tavan. Ce mai avem aici? Mai avem și spoturi asimetrice. Nu luminează în jos, luminează în laterală, peretele, tabloul sau scaldă un perete întreg cu lumină, numindu-se wall washer. De exemplu, avem aici niște spoturi direcționabile cu aceeași tehnologie de Invisible Black. Când mă uit de aici, nu se vede că luminează, pe când pe perete lumina este potrivită. Pentru că tehnologia Invisible Black este universal folosită în mai multe forme, în mai multe tipuri de corpuri de iluminat, acestea pot fi atât de minuscule sau în șină sau pe diverse dimensiuni, toate cu aceeași tehnologie de Invisible Black. Practic luminează foarte bine orientate în jos și nu se vede lumina de pe ele. Sunt niște forme gen niște Lego, de exemplu, acestea. Acestea sunt foarte des folosite în spații și foarte des sunt folosite și ca spoturi trimless. Toate au aceeași tehnologie de low UGR, creează un efect foarte plăcut ochiului, nu deranjează. Low UGR, țineți minte chestia asta. Și Invisible Black este parte din low UGR, confort vizual crescut și plăcut pentru ochi și pentru spațiu care este folosit. Da, și dacă nu avem cum să folosim spoturi încastrate, putem folosi spoturi aplicate, cum sunt acestea, de exemplu. Iarăși, cu aceeași tehnologie de Invisible Black. De multe ori nu ești sigur că unghiul pe care îl alegi în construcție va fi perfect în final. Atunci ne vin în ajutor corpurile de iluminat cu direcție ajustabilă. În cazul de față, acestea se folosesc foarte des îndreptate spre tablouri sau spre pereți și pot fi direcționate așa cum vrem să obținem un spațiu, o zonă luminată perfect. Arcos Minimal Track este un track pe care și-l doresc toți în proiecte. Este atât de minuscul încât nu ai cum să dai greș punându-l în proiectele tale. Este, practic, o șină foarte mică, lățimea de 1 cm, care poate fi și aplicat și încastrat. Atenție! Când vrei să încastrezi un track de tipul ăsta, uitați-vă cu câte multitudini de spoturi de iluminat poate fi compus. Aici sunt ca într-un display de a arăta multitudinea, de regulă oamenii aleg același tip,
Dar avantajul este că poți să-l pui chiar după ce ai pus rigipsul. După care dai cu cutter-ul 2 găuri, ai pus șina în interior, ai chituit-o ca să arate bine pe finisajul dintre profil și perete și ai terminat cu șina. Acest corp are posibilitatea de a schimba unghiul de la foarte mic la foarte wide. Pentru că de multe ori lumea nu știe dacă unghiul mic e foarte potrivit. Luând spoturi cu unghi ajustabil, te asiguri că sigur nu vei da greș. Iarăși, dacă vrei lumină difuză, dar nu-ți plac liniile alea LED mari, poți folosi lumină difuză prin spoturi. Acesta are o lumină foarte lată, în același timp sunt foarte micuțe. Spoturile acestea cu puncte au tehnologie de Invisible Black, iar acestea sunt cele mai folosite, pentru că luminează foarte puternic și nu mai e nevoie de nimic altceva și sunt într-un tip de design folosit de foarte mulți. Adițional, aici avem alt spot care poate să lumineze un tablou, să-l lumineze configurând proiectarea luminii într-un anumit mod necesar tabloului și dimensiunii voastre. Ei l-au ales aici configurându-l într-o linie foarte îngustă, pentru că cu acel spot poți să alegi orice unghi și poți să-l faci rotund și drept și cum vrei. De exemplu, aici avem un spot care are lumina vertical poziționată. Practic este o lentilă care ne creează o lumină dreaptă. Nu știu cât se vede la cameră, dar această lumină se poate orienta. Imaginați-vă că aveți o statuie undeva și aveți o șină din asta pusă pe tavan. Dacă vreți să luminați statuia doar statuia, puteți folosi un astfel de spot cu astfel de lentilă. Altă noutate sunt spoturile cu dimare individuală atunci când nu ai niciun sistem smart, dar știi totuși că ai vrea să ai lumina puțin diferit dimată. Uite, acest spot are aici o rotiță care permite ca lumina să fie dimată fizic, fără niciun mecanism. Magnetic System este un sistem care a stârnit foarte mult entuziasm din partea celor care ne urmăresc pe noi. Acest sistem, practic, vine cu o soluție de a pune un produs în rama sa, pe tavan sau pe perete, într-un mod foarte simplu. Nu are cabluri, nu are nimic, este un sistem magnetic care conectează corpul de iluminat atunci când îl inserăm. Se vede aici asupra capului meu câteva exemple de produse. Practic, avantajul lor este că sunt foarte minuscule, iar dacă alegem trimless, adică varianta fără ramă, acestea rămân doar cu un picioruș și atât. În varianta de soluții minimaliste de iluminat arhitectural, noi considerăm că acestea sunt unele din cele mai faine soluții de folosit în proiectele voastre. Are foarte multe tipuri de corpuri de iluminat. Că sunt spoturi care sunt foarte puternice, spoturi cu lumină difuză care împrăștie lumina, cu unghi îngust, spoturi cu lumină ajustabilă, iarăși difuză, spoturi cu Invisible Black, adică și acestea au o tehnologie în care lumina nu se vede când luminează dacă sunt poziționate corect. Acestea sunt foarte eficiente energetic, ajung până la 1200 de lumeni cu doar 6W. Pentru cine înțelege ce înseamnă 6W, 1200 de lumeni, o să zică că este wow. Deci, practic, consumă foarte puțin și luminează foarte puternic. Arcos a scos și o gamă de exterior. Uitați-vă ce fain arată aceste pitici de grădină, care sunt, apropo, și Red Dot Awards product. Bineînțeles că avem și spoturi direcționabile, diferite, care pot să lumineze grădina foarte fain. Este un spot cu IP, adică el este un spot protecție la apă și mai este și direcționabil. Este din familia Buddy. Acesta este un spot iarăși foarte eficient energetic, lansat recent. Avantajul lui, pe lângă faptul că poate fi și aplicat și încastrat și trimless, adică fără ramă, el poate fi și direcționabil și mai nou este și IP65, ceea ce înseamnă că poate fi pus și la exterior.
Noi credem că lumina trebuie să fie de calitate și trebuie să fie vândută la un preț corect. Atunci când vorbim de Arcoslight, acest brand răspunde tuturor acestor cerințe. Calitate, design și premium affordable price, ca să zicem așa. Prin inovațiile și produsele pe care le aduc în fiecare an și de fiecare dată când există o noutate tehnologică, ne ajută să ne echipăm casele și spațiile moderne într-un stil foarte, foarte bun. Vă recomandăm să descoperiți Arcoslight și lumina arhitecturală produsă de ei. Toate bune!